Zeci de copii de la școala 8 au demonstrat astăzi cât de buni jurnaliști pot fi. Juniorii de 11-14 ani, ziariști în devenire, spun ei, au prezentat știrile la studioul TV ambulant al Academiei Prietenilor, care a ajuns și la Ploiești în periplul său prin mai multe județe. Încercăm să aducem în școli o altfel de școală prin cursuri de jurnalism și comunicare pentru copii. Toți vor să fie prezentatori, reporteri, sunt foarte entuziaști în acest proiect. Timp de 10 minute, elevii au putut să-și pună la punct ideile, ca mai apoi să le prezinte exact ca la un jurnal adevărat de știri. Ce a ieșit? Concertul la Labent. Pe data de 27/4/2013 a avut loc unul dintre senzaționalele concerte cu ocazia Zilelor Ploieștiului, desfășurate de pe data de 25 până pe 27/4. Aproape tot Ploieștiul a fost prezent pentru a vedea trupa Fenomen la Labent. Bine v-am găsit la știrile de la Academia Prietenilor. Sunt Gherba Ana Maria și vă prezint știrea Bomba de la școala Grigore Moisil. Ieri, la școala 8 din Ploiești, în cadrul cursurilor, a fost anunțat un caz cu o bombă. Poliția a venit și a evacuat toată școala, dar de fapt s-a dovedit o farsă a unui copil minor de 7 ani, clasa 1. Copilul a fost pedepsit, cum se cuvine, și tatăl a fost arestat timp de 29 de zile. Copiii sunt așadar la început de drum, dar au dovedit că au aptitudini pentru meseria de jurnalist. În primul rând, nu le lipsește imaginația. Deja școlarii au și favoriți printre prezentatorii de pe posturile naționale. Mie îmi place deoarece este foarte creativă, foarte interesantă, ești foarte umblat prin ea și apar la televizor. Simona Gheghe, să zicem, și Jorge de la România Dansează. Îmi place foarte mult să scriu și să vorbesc și, cum să zic, am legături, așa și așa. Adică nici prea puține, nici prea multe la niște informații. Și cele mai multe le găsiți pe net. Avia Geamănu, Simona Gherghe. Ce au ele așa special? Au carismă, sunt inteligente, îmi place cum vorbesc și pentru această meserie de jurnalism mi se pare că trebuie nu știu cum să spun, să știi să comunici. Cei mai buni dintre școlarii participanți la proba din studioul TV al Academiei Prietenilor vor urma cursuri specializate în domeniu.